Ce greu a fost noaptea asta, ce lupte crânce ne-am trăit, ce înfuriat a fost vrăjmașul și ce sălbatic a lovit. Acum când se ridică fumul și când putem privi înapoi, vedem mulțimea grea de pierderi, cât sunt căzuți și morți din noi. Ne binecuvântăm martirii de moarte sfântă învredniciți, cinstim eroii luptei sfinte și mângâiem pe cei răniți. Dar înfierăm pe totdeauna spre judecata de apoi, pe toți cei dovediți scoade și slugi străine printre noi. Sfânt înger al recunoștinței, înalți o cruce până la cer, cu numele și jertfa celor biruitori ce în veci nu pierd. Să fie în veci la toți urmașii îndemn înalt și luminos, cum se trăiește și se moare în lupta cauzei lui Hristos. Dar du-te, înger al uitării, adu un munte de pământ și pune în veci pe cei netrebnici un nemai înviat mormânt. Cei rupți și morți duhovnicește să moară și în uitare apoi, nici nume în veci, nici amintire să nu mai aibă printre noi. O, fii și strănepoți, urmați-i pe cei biruitori mereu, eroic să vă pomenească istoria și Dumnezeu. Dar scârbă să vă fie veșnic de trădători și de mișei, mai bine morți decât să ajungeți vreunii dintre voi ca ei. Amin, slăviți să fie Domnul!